Părerea mea este că am amânat destul de mult acest proiect, și anume schimbarea brațelor și a roților, încât acum the time has come. Avem aici cauciucuri pe 12 inch luate de pe Dualtronul lui Lepădatu. Sunt, nu mai știu ce model de Dualtron are, sunt 90-65-6,5, exact dimensiunea pe care o am eu pe G-Booster, și au înăuntru un fel de mastic pentru a preveni penele. Sunt foarte ok, de stradă. Avem două brațe mai lungi de oțel, care în urma unor evenimente globale recente, nu mai contează de unde au venit, nu mai contează cine le-a făcut, așa că trecem direct și le instalăm. Hai să facem prima dată treaba asta pe spate. Mai întâi dau roata jos din braț și după aia scot brațul. Acum roata nu o să cadă singură, pentru că este ranforsată de mine cu o bucată de oțel. Aici în spate e o bucată de oțel care ține roata la un loc și ține axul drept, să nu cumva să facă așa. Îl scot pe ăla și dau roata jos. Mai e și o șaibă aici, tot pusă de mine. Așa. Asta e bucata de oțel. Stătea prinsă în șuruburile de la etrier. Astea două. Așa. Scoatem și brațul. Sper să reușesc fără să mai dau capacul ăla jos de la placă. Oh, invers. Asta a fost ușor. Așa. Și acum o să pun brațul nou. Momentan nu schimb suspensia, o las așa, vedem ce se întâmplă, că am o suspensie cu un ax mai mare și vreau să o probez și pe aia. Bun. Se pare că am nevoie de niște șaibe extra largi aici, pe care bineînțeles că nu le am acum. Trebuie să le pun înainte de braț și după aia să pun braț și după aia piulița, dar momentan o instalez așa. Ia să vedem cam cum ar veni. Trebuie să mai trag de cablurile astea. Ok, odată ce am făcut cablurile mai lungi, pot să instalez asta pe aici așa. Așa. Și axul pe aici. Așa. Ok. Pare să fie ok. Să vedem acum cum e și cu etrierul. Trebuie să pun și asta aici. Iar acum intervine problema numărul 2. Chiar dacă roata se învârte ok, este foarte puțin spațiu, tot ok. Acum etrierul trebuie montat pe exterior, adică placa asta de oțel să vină pe exterior, nu pe interior, pentru că nu are loc. Ok, până îmi dau seama ce piese mai am nevoie, hai să montăm un cauciuc. Am pus aici o mufă ca să pot să dau motorul jos. Îl scoatem pe ăsta vechi, îl punem pe la nou și asta este. Ok, hai că arată bine. Hai să punem și un disc nou de la Tektro. Așa. Avem aici suportul de etrier prins în două șuruburi cu cap înfundat așa. Și am luat șaibe mari, 5 șaibe din astea. O să le pun aici pe ax. Așa. Și a rămas puțin spațiu pentru braț aici. Mai scot una. Ok, deci 4 șaibe. Iar aici punem una. Și îi punem o piuliță nou-nouță. Ok. Perfect. Ia să vedem cât cântărește brațul ăsta vechi de aluminiu. 622 de grame. Și brațul nou de oțel 1478, mai mult decât dublu. Da, cum arată acum.
Acum trebuie să fac același lucru și pe față și pentru asta trebuie să deconectez motorul. Așa a ieșit, poate vizual nu se vede o diferență foarte mare pentru că de la 11 inci la 12 inci până la urmă ce poate să fie. Dar se simte în schimb la denivelări, la teren accidentat, adică orice stradă pe care merg, pentru că suntem în România. Se simte foarte confortabil. Deci e o diferență mare, chiar dacă voi nu o să o vedeți, pentru că n-aveți cum dacă nu mergeți pe ea ca să simțiți. Cauciucurile astea se umflă până pe la 40 PSI în loc de 50. Ok, acum că proba este făcută, totul funcționează cum trebuie, rămâne să rezolvăm ultima problemă și anume nivelul trotinetei. După cum se vede pe spate, trotineta este mai jos decât pe față și asta e cumva incomod pentru că mi-aduce și ghidonul mai aproape. Deci trebuie să fie la același nivel toată. Asta s-a întâmplat din cauza că am adăugat pe spate suspensia care nu este pentru G-Booster, este o suspensie de modelul de la Eco Rider, ăla cu brațele pe aceeași parte. Oricum o să pun în descriere link și cu suspensia și cu anvelopele, dar suspensia pe care am pus-o eu are prinderea pe braț mai mică decât trebuie. Chiar dacă are axul mai mare și tot ce trebuie la ax acolo e foarte bine, dar pătratul pe care stă brațul este mai mic decât brațul de G-Booster și atunci se creează un joc, este o gaură prea mare practic și se creează un joc acolo de 1 mm și atunci unghiul nu este exact cum ar trebui să fie. Asta o să rezolvăm acum, vă arăt imediat când ridic trotineta ce se întâmplă. Uite, acum de exemplu dacă ridic trotineta, roata ar trebui să se ridice odată cu trotineta, dar nu se întâmplă asta, pentru că are un joc în ax și asta trebuie rezolvat acum. Ia uite cât de mare e gaura acolo. Aici nu trebuie să arate așa, trebuie să intre pătratul fix în pătrat. Iar asta se va rezolva cu acest mic colțar. Trebuie puțin pilit, băgat acolo și am rezolvat. De fapt, dacă mă gândesc mai bine, cred că merge și fără să pilesc nimic. Cred că dacă îl bag așa, aici, și pun asta aici, și după aia presez cu piulița, tot o să fie ok. Ia să vedem. Am rezolvat. Nu e cel mai elegant mod, dar funcționează. Brațul ăsta nu mai pleacă niciunde de aici, nu se mai mișcă deloc. Iar acum punem așa, o șaibă mare care să acopere spațiul ăsta de aici, să vină peste el, așa, o șaibă mare, hai să o pun așa, că e puțin ovală, că am tras de ea, care să acopere și gaura asta de aici și o șaibă mică pentru piulița cu frână, care o să vină ultima și atunci totul o să fie strâns și gata de drum. Cam așa. Iar acum, când ridic trotineta, așa, și dacă o ridic, suspensia rămâne la locul ei. Brațul rămâne la locul lui, că suspensia era acolo. Brațul rămâne la locul lui, nu mai am problema aia. Iar odată cu asta s-a rezolvat și nivelul trotinetei. Acum toată trotineta este dreaptă. Mai rămâne pe viitor să rezolvăm problema greutății, pentru că adăugând brațele astea, deja a ajuns cred că la 50 de kg, trotineta e foarte mult și trebuie să mai scad de pe aici, de pe acolo, vedem de pe unde și mai avem de rezolvat. Mai e o problemă, da, uite. Problema cricului. Pentru că acum cricul ăsta este jumate din cât ar trebui să fie. Asta pe viitor, acum ne oprim aici. Sper că v-a plăcut și vouă toată distracția asta, a durat câteva zile, dar în curând ies cu ea și testez roțile astea la capacitate maximă. Până atunci, like, share, subscribe aici, știți voi.